Fanii basketului din Goj ar putea avea parte de o surpriză de proporții. Devenită foarte rapid cea mai iubită echipă din județ, trupa de basket Energia Rovinari ar putea dispărea din sezonul viitor. Tot mai multe voci spun că complexul energetic Rovinari nu mai poate susține financiar cele două secții, handbal și basket, astfel că va renunța la ultima. Handbalul am aflat că deja s-a înscris în campionat și în cupele europene. Urmează să se înscrie și basket. Cu toate acestea, președintele secției de basket a Energiei, Marius Vlaicu, admite pericolul desființării echipei, dar speră să nu se ajungă până acolo. Este posibil, pentru că practic data limită vom ști foarte exact până pe 4 iulie. 4 iulie este data când trebuie să trimitem cererea de înscriere la Federația Română de Basket. Dacă finanțatorii decid să trimitem această cerere cu sumele respective, atunci vom ști că avem echipă de basket la Târgu Jiu. Acționarii trebuie să bage mâna adânc în buzunar pentru a asigura bugetul pe sezonul următor, crede Vlaicu. La sfârșitul campionatului, în primele 8 echipe, ar fi undeva la 450.000 de euro. Sigur, de aici în jos putem merge până undeva la 350.000 de euro ca să poți să participi în așa fel încât să nu te pună problema retrogradării. Energia și-ar putea pierde toți jucătorii din cauza problemelor cu stabilirea bugetului. O decizie finală trebuie luată până la finele lunii și asta pentru că 4 iulie este data limită la care echipa trebuie înscrisă în campionat.